Ia, mă. Ia. Bă, bei singur, mă? Bună dimineața! Ce faceți? Opriți să vă dau un pepine acolo. Hai, oprește un pic acolo. Bă, Sorin, bă. Vei doar tu singur? Pune-mă și mie, că vreau să vin în care să strâmb mai tare, ca să nu plec cu mașina nicăieri. Pune și mie o gură. Hai să vreau... Bă, hop, câtă pui, mă. Vreau să vin în care să strâmbă mai tare. Ia stai lângă mine și ia. Da. Ia, dă-i tu o gură, dă-i tu primul. Dă-i tu primul. Stai puțin. Ce-ai, mă? Ce-ai, mă? Ce-ai, mă? Că nu. Ia, mă, să beau și eu acum, să vedem. O gură beau. Și așa nu mai plec cu mașina nicăieri. Stai puțin, te rog. Ce dracu, mă, asta n-are nimic, am. Ce-a, Ia uite-l.